Salut, bun la primul episod din Microvoz cu mine, cu Isex Ciutan, adică Radu și dublura. Free for all cu Mel. Nu, mă, free for all e free for all. A, uite-i pe ăștia. Eu i-am găsit pe iubăriții ăștia doi. O fată te-a făcut Victor. Am găsit 2. Și are level 1. Uita, asta e hit. What heck? What heck? Program. Hai să da, da, what? Să ia. Uita. Dați-mă să iasă. Dă-i tu vot kick. Ah, bravo. Uita. Da? Se numește Wizard, adică vine The Wizard. I'm trolled. Cadeaua. Uite-ne în spate, Victor. E încolțit ăsta. Bă, da, ai hack. Bă, da, îți dai dublu click și gata. Da? Da. Așa se instalează orice hack. Vezi că nu știu? Eu nu pun alt jocul ăsta. Îl dezinstalez. Pe bune? Aoleu, dar faci cu casete. Pe bune, mă? Nu. E ca un sună. Bugatule. Oh, headshot. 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 Bă, da, e bună. S-a luat singur și eu am primit viața. Mai sunteți? Da, cream că iară netul. Eu sunt pe mașina aia de salvare. Și nu contează level, contează caracterul. De fapt, contează cel care joacă. Dar depinde și de caracter. Dacă are forță mai mare, e mai bun. Al meu. Da. Păi mai slab. Creștinul a intrat în joc. Hai cu el. Creștin? Anastasia. Bă! Băi, da, creștinul, băia. E, mersi pentru viață. La cine? Am găsit-o pe creștină. Unde-s? A. Kalashnikov. Hai să votăm. Hai, mă, să-i batem. Facem echipa? Da. Da, facem. Hai, bă. Da? Eu sunt canal.
Stai că eu sunt în canal. 3 versus 2, hai. Victor, tu ești cu o cheie în mână și dai ca nebunul? Nu mai Victor, că te Noi sunt... Bă, eu sunt. Uite-l. Uite ciutănița. Da, mă, dar mi-a dat și Hai să vin acum. Da, nu prea sunt echipă, că eu voi versus 1. Hai, mă. Păi da, au și arme mulți. Ei ăștia au plătit, mă. Să-mi iau și eu aia. Bă, pe cine a bătut? Ai luat-o tu, nu? De ce ai dat? Ca să ai viață. Este un top. Și să ai kill. Este un tank. Bă, stai, uite. Un tank. Uitați aici. Da, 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 da. L-am luat. Vine și tu de aici. Unde? Asta o echipă cu mine. Sau una. Ce tank? Nu, da. Da, vine. Nu mă bag cu creștinul și cu asta. Și ăștia fac echipă, ia uite și tu. Păi știu, hai să votăm de echipă. Nu votăm, hai și noi ținem. A, uite, acum nu mai fac echipă. Dar ăia unde? Uite-i! Stai aproape de Victor. I'm silent. Băi! Erai în fața mea. Mă, stai, mie scuze să-mi iau și eu... Aia. Nu. De ce? Dar tu unde? În spatele lui ăla cu acadeaua. Da, cred. Nu spun, da. Dar poate mai exact unde? Bă, dar stai mă pe loc să văd ceva dacă tu ești. Dacă tu ești, stai pe loc. Da, voi Da, sunteți. eu Pe mine mă recunoaște oricine. Cum arăți? Recunoști tu și eu. Nu e ca am haine plată și... Hai, da, Bate palma. Vedeți cum vine aia. Haide! Ai grijă. Uite-o. L-am găsit pe creștinul. E tare Anastasia. Eu l-am găsit pe creștinul. E și el greu. Da! Am omorât-o. Da, la creștin mai bun. Dai! A, bă, de ce dai? A, scuze. A, scuze, dar am dat intenționat, nu? A, nu. Vreau să dau în aia. După aia stătea Victor acolo și... Aoleu, vine aia după mine, stai să fug. Să-mi dai pe mine. Ei, știi că eu eram pe tine și acum sunt doi pe mine, nu? Ăsta astea două pe Ai mine. grijă. Da, asta nu. Mamă! Nu trebuie viață neapărat. Victor, omoară-mă. Victor se bate cu creștinul. Victor, omoară-mă. Păi e mort. Este creștin. Mersi pentru viață, Radu. Nu cere. Poate reușit. Nu. Cine? Ah, stai. Shotgun. Bă, i-am omorât-o pe aia și i-am omorât pe mine. Știu și eu pe ea. Headshot. Bă, eu știu ce vrei să faci. Gata. Uite-te. A, uite-o. Băi, dă-mi bun. Și... Unde zice că n-am voie? Te-au omorât. Păi ce contează? Dar nu este mai multă viață. Hai pe mine. Haideți la mine. Este, cred că creștinul sau celălalt. Creștinul e mort. După ce reînvie. Cred că celălalt. Eu, bă. Nu, mă, asta, mă, nu. Ei. Ia. Nu viața.
Bă, ce copii sunteți! Și că dau viața. Păi poate o vârstă să țină viața la loc, a? Ia uite. Armată pe aici. Ești. De ce era? Păi e free for all, nu team deathmatch. Păi stai, mă, că noi facem echipă să ne batem. Păi zice undeva că e team deathmatch, să ne luptăm în echipe. Multi-kill. Pentru noi e. Și noi suntem echipe ca să-i batem pe ăștia, că și ăștia Lol. participă. Jump, achievement. Yeah, am un achievement. Ei cum faceți echipă? Hai să facem și noi. Nu fac mă echipă, se băteau între ei. E, da, poate și așa, eu, ca să vezi că nu fac echipă, dau o ahadea. Cap. Și zice ăla, bă, pacadeaua, pacăriți cu o dinge. Daria. Uite-o pe aia cu cheia. Pe Sia. Mamă, ce l-a luat. Băi, a mai intrat un Nemi. Băi, da, ăștia sunt prea bă. Viață! Asta că eu. Ai grijă la spate! Băi, Tudor! Ce, bă, tu? Bă, Radu. Noi facem echipă sau ce faci? Nu facem. Name Armstrong. Sau cum îl cheamă? Name Armstrong. Uite-te în spate! Pe mine e aia. Bă, vedeți că vine aia. E undeva aici. Știu, mă urmărește pe mine. Da? Da. Bă! Eu am dat în ea. Mamă, cum a luat asta? În spate, în spate. Uite unde-s eu. Eu sunt like a boss. Eu stau pe pereți. Că Spider-Man. A murit. Vreți să... Bă, eu Spider-Man. Spider-Man. Băi, facem echipă sau? Nu facem. Mare. Nu facem. Vrei zombie infection? Da, da. Ia uite, mă! Vezi că te-am pus. Eram în aer. Gata, deci făcăm de hack. Cine are hack? Anastasia, că eram în aer. Aha, deci Anastasia, mă miră, nu spune așa cu care asta. Dar, o scoate acasă. E dat? Da. Am nimerit tigre. Dă Y. Dă Y, fiță. I-am dat. Înseamnă că trebuie să mă trezești tine. Da! Ah! Fac. Păi că... Bă, dar bă, creștinul se spawnează fix lângă mine. Are head! Nouă lovitura ta! Știu! Nu, mă, e și eu. E un bug mare. Îi dai în cap și moare. Pe bune? Da. Apoi dai în cap. Adică sar și dai click dreapta. Da. Uite așa. Ia. Da, am încercat. Da, ce a fost? I-am dat la mână. Asta am găsit Tudor. Hai, Tudor! Ce? După ce că ai luat și tu viața ta? Gata. Mamă, dar ce mișto e bugul ăsta. Știu. Mă plimb cu... Bă, eu Spider-Man. Victor. E Spider-Man. E Spider... Știi alea de jump, adică pe un sari? Ia sari. Băi, dar
Victore, uită-te în sus. Votați de echipe pentru Anastasia. Sunt pe 4 și eu sper cu 4. Eu 3. Like a boss, like a boss. Level. Sau, da, nu. Hai să facem zombie infection. Nu mă, nu zombie. Dar de ce să facem facem video? Hai Dar mie îmi place. Am o idee și mai bună. Team Deathmatch! nu! Hai să facem. Poți să fii în echipă cu mine? Bine, facem. Eu vreau zombie mod. Păi nu. A, să-ți da. Este, hai, intri. Auzi? Zombie. Cum te-ai făcut tu așa totul? Cum adică? Atâta cameră e. Ce caracter? 27. Caracterul al doilea, Knox. Dar ce număr e? 27, ce n-auzi? Let's De ce stop. Anastasia? Îi dăm chip acum. Mai dau și are ce? Nu? Am stat pe ăla care l-are și Tudor. Pe care l-are și. Dacă pic eu, frumos. Uite! Uite, cum mai iau și Tudor. Radu, tu nu intri? Acum mai este hai. Tudor a picat. Nu am face. Eu te-am omorât și tu m-ai omorât. Ba nu. Ba da, te-am omorât. Ăștia au... Cum a omorât ăla? Eu eram, mă. Ucide? Când ți-ai dat tu? Când te-ai omorât singur? Poftim? Când te-ai omorât singur? Te-am omorât. Dacă... Deci eu pic acum. Tu ești? Da. Ah! Hai că acum te-am luat prin surprindere. Radu, intri odată. Da, mă. Repede, că acum începe runda. Stai. Nu, stai că nu găsesc. Așa, gata. 27. Da. I-am dat start. Nu, uite pe... Am pus și în ăla și nu-i găsit. Eu ce e ăsta? Zombie infection? Aha, Mișto. El te nagato. știu. Că am fost lângă el. Tudor, De. unde ești? Te văd. Hai, te văd. Acum n-am. Uite ce mi-am pus. Dați-vă pe hartă să vedeți unde... Victorie, Radu, vezi că te urmărește bossul. Am văzut, dar nu am. Victor, vine acum la tine. Uite în sus. Taci. Hai după mine. Vii? Care tunel? Da să zici tu de tunel că află Radu. Mulțumim, gata, știu unde e. Mai ții? Mai aici? Ușor. Oi. Bravo, te. La mine, din mine e... Mă! Era să scap prin... Era să scap la mustață. Da, am trecut prin voi. Eu știu unde e ăla. Nu știu, eu nu mă duc la... E simplu. E într-un colț. Păi, cu harta vezi numai aia din echipata. Eu, gata, îl văd.
Ești fix lângă el. Uite-te în sus. Dacă mă vezi pe mine, hai să-l vezi și pe el. Că e fix în fața mea. Uită-l. E acolo. E jos. Uită-l. Gata. Hai, gata. Eu. Iau. Iau. Te umără singur. Cum e o nesimțire mare? E din vina ta. Mi-am cumpărat. Mami? Bossul e aici. Vezi că bossul e aici. Uite. Mami? Hai să dăm frate. Mami? Nu, reloaded. Fugi. Ba da. Știi că-s muritori, nu? Uite de unde-s eu. Eu sus. Ce să mă vezi? Am căzut. Uite și unde-s eu. Eu sunt cu Nagato. Vedeți că aveți pe voi. Dacă mă... Dacă... Hai, boss. Hai, ținu. Băi, ești... Copile! Ori ești copil nebun, ori nebun? Nu știu ce-ar fi. Una din două. Nebun. Nu știu, ăla... Ea ești nebun sau nebun? A scăpat de boss. Haide, salut. Bă, vrei să vezi? Ai văzut și Victor? Deci bossul era fix lângă mine. Pe bune, era fix lângă mine. Și trece așa. Bro, știi? Trece așa, fără nepăsare. Eu. Bă, Victorie, mai bine vino pe unde merg eu. Că ai văzut că am rezistat. Și era și bossul lângă mine. Victorie. Nu, bine. Ce? Da, ce? Victorie, deci urmărește-mă pe mine și ca să vezi să vezi pe unde te să o iei. Ai văzut? Lol, eram fix în asta. Știu unde ești.
Victorie, unde e? Habar n-am, nu mă pot uita la el. Știu de la Simons de... Nu, deci nu mă duc acolo. Asta e sigur. Dar unde era? Era undeva jos. Cumva vrei să-l prinzi pe Sante? Eu te văd pe tine. Vezi că ai știut că eu îs bugăr? Continua la tine. Știu. Asta e ideea. Cred că ăla nici nu știe unde sunt. Ți-am zis eu că sunt mare troller. Eu ți-am zis că sunt mare boss. Cum pare eu că aici nu mă ajunge. Ce? Păi tu sari pe aia, cum să ajungi la mine? Mai sunt 15 secunde. De ce? Uite, eu l-am văzut. E la Inito și... Știi mă, eu îl văd. Gata. Eu am ascuns bine, nu Victor? La cât de mare troller sunt. M-a dat undeva, dar nu știu unde. Nu știi unde? Eu știu unde. Uite, uite în jos. Cazi. Victor, cazi. Dar unde au? Cazi că-s aici. Dau să mor. Cazi pe chestia asta. Cred că e Vic. Care? Sunt doi. Tu da. Era fix lângă mine. Și încă mai e. Salut, Victor. M-a făcut. Nice. Bă, m-a făcut de 2 ori. Bă, m-a făcut de 2 ori ăsta. Tu mă vezi, tu dă. Dar te rog să nu mă omori. Dacă te găsesc. Victor. Ce nu te apuca? Stai mă acolo cu mine. Zici că stai mă acolo cu mine. Cumva e unul lângă tine? Am ieșit pe unul. Te-am lăsat ultimul, Victore. Măcar eu sunt locul 1. Radu e pe locul 2, Victor e pe locul 3. Nu, tu ești pe locul 3. Da. Bă, dar se termină, da? Am ieșit? Victor. M-a dat afară? Păi de ce nu mai... Ba da, Pe Radu l-a dat afară. ba da, mă, că eu m-am dat afară. Deci cam acesta a fost un episod. Mulțumim de vizionare. Ok, bye.